Subconștientul tău poate fi influențat prin procese conștiente, dar schimbările reale se întâmplă atunci când lucrăm direct cu subconștientul. Hipnoza este o stare specială în care conștientul și subconștientul colaborează. Conștientul tău este partea logică, analitică a minții tale, cea care procesează informațiile și ia decizii raționale. În schimb, subconștientul tău este responsabil pentru obiceiuri, emoții, credințe, reacții automate. În timpul hipnozei, scopul este să accesăm subconștientul într-un mod relaxat și deschis, astfel încât sugestiile pozitive să fie acceptate mai ușor. Asta nu înseamnă că tu nu ai un rol activ sau conștient în acest proces. De exemplu, este important să ai intenția clară de a face o schimbare, să fii deschis la sugestii și să permiți minții tale să colaboreze, să practici exerciții sau tehnici, cum ar fi repetiția afirmațiilor pozitive în afara ședințelor pentru a consolida schimbările. Deci, există o componentă conștientă, intenția și dorința ta de schimbare, dar procesul de transformare profundă are loc la nivel subconștient. Hipnoza facilitează acest proces prin relaxarea minții conștiente și crearea unui acces mai direct la subconștient.